Domnul Mihai, ne spuneți, vă rugăm, ce este tubul acela pe care îl aveți lângă dumneavoastră? Asta este elementul central dintr-un sistem tehnic foarte coerent pe care firma Javar l-a dezvoltat pentru a realiza un coș de fum foarte performant. Este un tub ceramic. E un tub ceramic care este obținut printr-o tehnologie deosebită și pe care ei au inventat-o și care se diferențiază în multe privințe față de tehnologia tradițională de obținere a obiectelor din ceramică. Ce vedeți în imagine sunt presele hidraulice, pentru că discutăm de o presare hidraulică. Sunt presele hidraulice pe care ei le folosesc pentru a obține aceste elemente, vis-a-vis de metoda tradițională care era extrudarea unei mase de ceramică umedă printr-un tub de extrudare care producea o țeavă de o anumită lungime infinită și care era secționată la lungimea dorită. În cazul tuburilor ceramice Javar, situația este diferită pentru că se pornește de la granule uscate de argilă și nu de la o masă amorfă și umezită de argilă. Și aceste granule uscate sunt injectate într-o presă specială. Aici. Este o presă care e imersată în lichid. Și orice presare hidraulică știm foarte bine că are proprietatea că ea dezvoltă o presiune, în primul rând, foarte mare și, în al doilea rând, absolut constantă în orice punct din masa volumului respectiv. Cu alte cuvinte, acest tub este presat cu o forță egală aici, aici și jos și oriunde. Ceea ce înseamnă că, în timpul presării, granulele de ceramică sunt absolut compactate unul cu altul, se extrag absolut orice materii străine, cum ar veni vacuole de aer, vacuole de lichid, praf și alte lucruri care ar putea să împiedice obținerea unei mase omogene. Și rezultatul este ăsta, adică o masă de argilă perfect omogenă, izotropă, în sensul care are aceleași proprietăți în toate direcțiile și care e perfect constantă ca și compoziție. Da? Ulterior, această piesă este tratată termic și devine, ca orice obiect din ceramică, absolut inert și indiferent la foc. În timp ce metoda tradițională presupunea o uscare a obiectelor extrudate și după aia o coacere îndelungată, în cazul acestui obiect, nu e nevoie de asta pentru că nu mai există lichid. Nu ai de ce să-l usuci. El se introduce direct într-o incintă de uscare, iarăși cu un mediu controlat, și atunci se obține o tratare termică, din nou, perfect constantă și perfect egală în orice punct al masei piesei respective. Și rezultatul este un tub ceramic care, dacă filmați, este foarte subțire. E foarte subțire și mai are o particularitate, e foarte ridat, are niște canale, niște rizuri pe suprafața exterioară, în timp ce suprafața interioară e perfect netedă. De ce? Pentru că acest tub ceramic, de fapt, se comportă ca un tub de oțel. În sensul că el, având un perete foarte subțire și o compoziție perfect omogenă, iradiază foarte repede căldura în exterior. De-aia e făcut așa, astfel încât pe exterior să se faciliteze pierderea de căldură. Și asta ce produce? Un coș de fum făcut din aceste elemente radiază foarte repede căldura și atunci coloana de gaze fierbinți care trebuie să fie evacuată se amorsează foarte repede. Nu este ca un coș clasic care trebuie să se încălzească jumătate de oră, 40 de minute, nu știu cât timp, astfel încât să existe o coloană ascensională de gaze care să fie evacuate cu o viteză suficientă pentru a întreține arderea jos în focar. Ăsta, în câteva minute s-a încălzit și este gata pentru a servi focarului la evacuarea gazelor arse. Da? Acesta e elementul principal și este cel care face diferența fundamentală între sistemul Javar și altele, care nu folosesc elemente ceramice, iar diferența dintre sistemul Javar și altele care folosesc elemente ceramice ține de calitatea procesului în sine, de aparatele pe care le folosesc și de calitatea ingredientelor
astfel încât procesul este perfect controlat, repetibil și constant în calitate an de zi. Da? Dacă comparăm produsul Javar cu, să spunem, un lider de piață, așa cum este perceput el în momentul de față, toată lumea cunoaște coșurile Schiedel, germană, ceramică. Ei au mai multe tipuri de produse, să spune, pe nivel de performanță și de preț implicit, inevitabil. Cel mai bun coș Schiedel este Schiedel Advanced, unic. Da? Dacă ne uităm și facem o comparație cu Javar, Javar este conceput din start pentru gaze uscate, gaze umede, iar temperaturile maxime care pot fi suportate de tuburile care sunt în contact direct cu coloana de gaze sunt 600 de grade la gaze uscate și 400 de grade la gaze umede, în timp ce celelalte sunt 200-200 la gaze umede. La gaze uscate e o chestie omogenă, 400 toate, însă Javar e 600 diferență. Da? Totuși. Dacă mergem mai departe, grosimea izolației. Concurența are coșuri izolate fie cu 25, fie cu 32 pentru cel mai bun. Javar are numai 32. Din start e poziționat pe nivelul superior de calitate. Dacă ne uităm la masa pe metru, care arată densitatea sau greutatea, așa cum o percepe orice operator, cum percepe fiecare piesă. Javar are 79 de kg pe metru liniar, în timp ce toate celelalte sunt mai grele și cu cât e mai bun coșul, greutatea sau diferența mai mică, dar cele care sunt, hai să spunem, cele mai economice de la concurență sunt dublu aproape. 120 față de 79 de kg pe metru. Tipul de ceramică, în cazul Javar, este numai țeavă izostatică. M-am explicat la din aur procedeul și beneficiile din punct de vedere al calității. În schimb, pentru concurență, numai produsul de top beneficiază de țeava izostatică. Celelalte sunt țevi groase de ceramică care au caracteristicile și inconvenientele inevitabile ale unei ceramice standard. Adică grosimea mare, cum îi spune, inconstanță în proprietăți pentru că există vacuole de gaz, impurități și alte chestii care produc în timp șocuri termice și fisurare și compromiterea coșului. Da? Revenind la comparația noastră, da? Țeava asta isostatică este, după cum spuneam, elementul central. El este încastrat în niște blocuri care îi asigură o incintă protectoare. Se văd aici, da? Așa. Cam așa ceva. În cazul Javar, ele sunt făcute numai din perlită. Perlita este un mineral care și el este supus unui tratament termic special, ceea ce îl face să expandeze și să obține un material de duritatea betonului, dar mult mai ușor. Este mult mai ușor de prelucrat, este mult mai ușor de instalat în casă și nevoia de a crea o fundație specială pentru coș este mult mai redusă. Aici discutăm despre perlită și proprietățile ei. Deci e o densitate relativ mică, este uneori subunitară. Da? 100 de, cum îi spune, adică este subunitară, scuze, 100 de kg pe metru cub. Este foarte rezistentă termic până la 1200 de grade și e absolut neinflamabil. E inertă la foc, așa cum este și tubul în sine. Deci, ceea ce obținem este un sistem coerent, insensibil la foc, insensibil la gaze arse, fie că sunt umede, fie uscate, care creează o coloană ascendentă de gaze foarte rapid și care permite, în felul ăsta, focarului să funcționeze în parametri optimi și conduce la niște economii serioase de combustibil, pentru că vă dați seama, dacă e nevoie de jumătate de oră sau 40 de minute pentru a anunța un coș, cantitatea de combustibil e pur și simplu irosită.